voastră în sensul bun al cuvântului. Așa să faci, fiule, așa ți ajute Dumnezeu. Iar acum în aplauzele dumneavoastră, două tineri minunate care se numesc Alexandra Georgescu și Alexia Radu. Haideți aici lângă mine, frumuseților. Bravo! Haideți să stăm într-un fel, să nu facem scara măgarului. Despărțiți-vă de mânuță. Dați-mi și un microfon, vă rog. Uite aici, unul. Uite la aici pe al doilea. Și haideți să facem cunoștință. Alexia Radu. Stau jos. Cum adică nu stau? Sunt ca Moș Crăciun. Cum adică nu stau jos? Așa. Ne uităm încolo la camera aia și ne prezentăm. Alexia Radu, cine ești tu, drăguță, și de ce vrei practic să faci parte din servicii și din structurile care să cheamă și care să... Că invers. Tu ești Alexia Radu? Da. Păi de ce te-am confundat, bă? Că pe asta mică am mai văzut-o la o emisiune, dar am uitat-o așa. Deci de ce vrei tu practic să faci parte din emisiunea noastră și să te faci membru din nădejde al patriei noastre? Pentru că așa vreau eu și colega mea. Da. Tu-ți iubești patria ta? Da. Cum se numește patria noastră? Patria România. noastră. România. Câte județe are patria noastră, drăguț? 40. 40? Da. N-ai pus județul Ilfov și încă un județ, are 43 parcă. Județele astea, cum sunt ele împărțite? Sunt formate din... Buzău. Da. Și restul. Cum îl cheamă pe președintele patriei noastre? Nu știi, nu știi, la asta. Să nu facem... Știi? Nu. Bravo. Cum o cheamă pe mine? Nu știu. Bravo. Cu ce ocazie ai venit la noi aici în emisiune? Poftim? Să vorbesc mai tare, nu? Da. Cu ce ocazie ai venit tu la noi în emisiune? Că așa am vrut eu. Spune-ne câte ceva despre tine. La ce grădiniță ești tu? Acolo ce se mai întâmplă? Ce ai mai văzut tu? Care cu care? Ce mai face doamna educatoare? În pauze, dacă e cu minte, adică dacă se ocupă de voi, dacă vă iubește, dacă nu vă iubește. Eu sunt la grupa Step by Step și la numărul 4. Cum o cheamă pe doamna educatoare? Adică pe instructoarea voastră acolo. Doamna Aura și doamna Oprea. Și ce vă învață doamna Aura și doamna Oprea când sunteți voi la cursuri acolo? Cântecele, poezii. Cântecele, poezii, gogoșel și tot ce știi. Zi-mi o poezie. Zi așa 2-3 versuri, nu chiar pe toată, că n-avem timp. Aseară la portiță te așteptam să vii, bădiță. Treceau fete și flăcăi, tu nu erai printre ei. Am intrat apoi în casă și-am lăsat capul pe masă și-am oftat, bădiță, greu și-am lăsat capul pe masă. Vino bade pe înserat, călare pe un cal alb, cu sania cu zurgălăi, să faci ciudă la flăcăi. Asta mi-a plăcut. Adică cum a rămas cu capul pe masă, pe masă. Unde se întâmplă acțiunea? În casă. În casă? Aha. Bine, să zicem. Trece și la micuța Georgescu. Săruna drăguță, ce faci? Bine. Ce ai mai făcut în ultima perioadă, de când nu ne-am văzut noi pe aici? Am fost la grădii. Pe la grădini, pe acolo, pe la grădini, ce se mai întâmplă? Ia, spune-ne tu, așa... Facem lucruri. Ce mai faceți? Ați cusut, ați... Nu, am făcut fișe. Fișe? Fișe de care? Fișe de la bateria, de la mașină? Nu. Dar care fișe? Fișe de matematică. Vai de mine, deci ție-ți place matematica? Da. Și spune-mi așa, cam ce ai învățat tu pe la matematică? Cât fac 1 plus 1? 2. Ce deșteaptă ești. Dar 2 minus 1? Nu știu. Dar 2 plus 1? 3. Bravo!
Dar radical din 3? Nu știu. Nu știi, dar oricum e mai bine cum calculezi tu decât numără doamna Roberta Anastase. Știi cum numără doamna Roberta Anastase? Nu. Mai bine. Păi, ia să vorbiți acum câte ceva de piesele pe care le-ați pregătit pentru emisiunea noastră. Ia! Eu am pregătit Româncuța pentru că am costum popular. Vai de mine! Și din ce este format acest costum popular pe care îl prezinți tu în emisiunea noastră? Pentru că cântă Româncuța. Nu, din ce este format, drăguță? Aici ce avem? E Bravo! Acest șnur, cum se numește? brâu. Iar această fustiță se numește, de fapt nu-i fustiță, stai că sub fustiță mai ai o rochiță, nu? Mai ai ceva. Asta e hotă sau Fustă. fotă? Asta e hotă, dragă, e fotă, nu-i hotă. Fotă. Hotă. Hota e aia de face și ne ia nouă gazele și alți aburi din casă, din bucătărie. Asta este, deci hotă, e fotă, nu hotă. Da. Treaba ta, dacă nu vrei să mergi, uite, să întrebi pe mămica, să te bătă ticu, să vezi dacă n-am dreptate. Drăguță, Radu, tu ce echipament posezi? Tu văd că ai și o catrință de asta cu are doamna Elena Udrea pe dânsa. Eu când mi-am făcut bundiță nouă și am bundiță pentru că când mi-am făcut bundiță nouă. Logic. Deci, stai, repetă că mi-a plăcut cum ai spus. Deci, încă o dată. Eu când mi-am Bundiță făcut nouă. bundiță nouă pentru că am bundiță. Da. Și am bundiță nouă pentru că nu e așa când am bundiță nouă. Asta ai zis după aia. Așa e? Nu. Nu. Eu când mi-am făcut bundiță nouă. Mi-am făcut. Dar cum ai făcut tu bundița nouă? Am făcut-o. Cum? Tu ți-ai lucrat bundița asta? Nu, dar așa zice în cântec. Așa ce în cântec. Bun. Cine începe? Cine are prima piesă aici? Micuța Georgescu sau Micuța Radu? Hai bă, mai repede bă, că... Stai, las că zic eu. Cum e? Tom și Jerry cheamă pompie, dar nu cum, stai că trebuie despărțit în silabe. Tom și Jerry cheamă pompieri. Foc, foc, foc. Ieși afară tu din joc. Și tu cânti. Aplauze pentru Micuța Radu. Mi-am făcut bundiță nouă, mai frunzuliță. Dacă ninge, dacă plouă, eu am bundiță. Mă mândresc că am un la drum și arăt bundița. Am făcut-o eu anul pentru bădița. Și d-o să-i placă tare bundița nouă. Mi da o sărutare, poate și două. De vreo 2 luni încoace mi-au spus la horă că și maică și ai place să-i fii o noră. În bundița asta nouă și cu grăboadă mă gândeam că nevestică frumos înșadă. Bundița mea e nouă și bine-mi șade și pun în păr o floare de sărbătoare.